Acesta este un soft topografic low cost realizat în supraforma IntelliCAD, care este rezonabilă ca preț pe piața românească, și vă voi face o demonstrație la raportarea de puncte în desen. Programul TopoISCAD are un meniu în bară, se deschide, avem raportare coordonate, aici avem 4 tipuri de carnete cu nume, punct, spațiu. Am trecut liniuța aici pentru efect vizual mai mult. Coordonata de est, spațiu, coordonata de nord, spațiu, cod, dacă are și un cod luat de stația totală din teren. Dacă nu, nu. Aici avem punct, nordul, estul și codul. Aici punct, estul, nordul, z-ul și codul, separate toate prin spațiu. Înainte de punct nu trebuie să fie spațiu, deci atenție foarte mare aici. Înainte de punct nu trebuie să fie spațiu și nici după z nu mai trebuie să mai fie nimic, dar aceasta se stabilește cu firma. Dacă nu doriți să modificați configurația carnetelor dumneavoastră, atunci voi introduce în programul meu configurația sau setările noastre pentru linia de punct din carnetul de teren, adică așa cum îl aveți dumneavoastră scris acolo, poate îl aveți cu virgulă sau cu tipul de separator pentru care ați optat. Să presupunem că avem un carnet cu X, Y și Z, deci aici avem X-ul topografic, nordul, Y-ul, est și Z-ul, spațiu, cod sau fără cod. La exemplu de raportare, aici veți putea găsi tipurile de carnete și selectăm. S-au raportat, scrie aici, 120 de puncte în desen. Dăm un zoom all. Acestea sunt punctele. Sunt pe leere. Vizibil este acest layer al numelui punctului. Deci nume punct, uitați, la puncte putem să ascundem, deci avem blocul aferent punctului, nume punct am spus, cote dacă dorim să le facem vizibile și codul punctului respectiv. Mai ales la curbele de nivel rămân ascunse doar rămân vizibile doar cotele și de aceea poate să arate în felul următor. Nu contează dacă mutăm textul, atunci va rămâne legat când se vor culege coordonatele de acesta. Exit, stop.